Bună ziua, dragii mei tele și YouTube spectatori! Asta sunt eu și gata. După cum știți, astăzi este o mare sărbătoare în Republica Moldova. Această zi e scrisă cu roșu în calendar. Cât care ciclu? Uf, să mă iertați, iar am vorbit vulgar. N-am vrut, dar iese vulgaritatea asta de mine, vrute și nevrute. De asta vreau să vin astăzi în fața voastră, cu sărbătoare mare și cu roșu în calendar, cu o poeziuță scrisă de mine, nu de Eminescu, Grigori Vieră ori de Druță. De mine. Păi cum știți, să o citesc din caiet, pentru că îi scoasă mă ia din duhovcă. Din cuptorușul de copt. Mă iertați, azi e ziua limbii române. Ziua noastră, limba noastră. E comoară. Limba noastră e o comoară. Dar nici limbă nu avem. Când la noastră țărișoară strigăm toți că români suntem. Așa că limba moldovnească, chiar dacă și-a existat, după zombarea românească, pur și simplu o decidat. Dumnezeu să o ierte. În Constituție mai este că limbă moldovnească avem. Da, Constituția e poveste. În realitate, noi români suntem. Da, fiind români din talpă, da și din talpă, din buric, vorbim o limbă românească. Asta e. E și să mai zic. Așa că, oameni buni, trăiască limba română pe acest plai. Pentru că limba moldovnească, pur și simplu, e un grai. Dar nici nu-i grai. Că asta rușii, limba ne-o pridumăit-o. Și ca hoții, ca intrujii, în gura noastră ne-o vrit-o. Бессовестные вы люди, русские. Руши не русификат. Да ной, ну авем ничего вина. Как у руши я муйтат, ка авем лимба румын. Да, ну и всегда не виноват. Шакум ин цар, ка строини, ну нцележим, ну видим, ка авем о лимба, шку вечиней, frați de gemeni suntem. Da. Ca în film indienii ne-au dispărțit când eram mitiși și noi amu ne-am trezit că România, măi brat, măi asistera. Și drept lumi, cu așa frați, nici dușmani nu-ți trebuiesc. Că mulți ne socot de căcați din funduleț și al rusesc. Ei da, o limbă toți vorbim, o limbă frumoasă română, o limbă care o iubim, care sufletele ne le alină. Și drept, țara e împărțită în două. Că toți sfădesc și fel de limbă e vorbită pe plaiul nostru moldovnesc. Unii zic că e română, alții zic că e moldovnească. Și pentru limbi de gât sanină, cu anii pot sfădească, cât cei de la guvernare, cât a noștri sfădesc, fură toți cu sacul mare și frumos se îmbogățesc. Așa că dați, nu ne mai sfădim, români sau moldoveni suntem, dați, nu ne mai sfădim și limbă de stat avem, dați, nu urlăm ca idioții, dați să ne stimăm, să ne iubim, și în primul rând cu toții, dați mai întâi oameni să fim. Așa că oameni buni. Am spus și eu un punct de asta gros și o virgulă de asta slăbenoagă la urmă. Dar e important și limba vorbim română, moldovnească, unul zici moldovnească, unul zici și română. Dați în primul și în primul rând să fim oameni. Dacă n-ați fim oameni, apoi nu importă și limba vorbești. Poți să vorbești o limbă literară română și să coți că vorbești limba română și eu ca de câini. Și poți vorbești ca mine, rusificat, moldovnești, cuvinte rusești, pe unii de astea cocomârlovski. Dar și eu om de treabă, bun la inimă și omenos. Și asta, dragii mei, pe azi. Vă felicit pe toți cu ziua limbii.